Bună dimineața și bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi suntem la țară și o să încercăm să facem o treabă cu acest Logan 1.5 DCI. O să-i schimbăm uleiul, filtru și o să încercăm să îi schimbăm și cureaua de distribuție. Sper să și reușim. Ne auzim mai încolo. Aceasta este mașina, un Logan 1.5 DCI. Cum am spus, o să schimbăm uleiul, filtrul de ulei și o să-i facem și distribuția. După cum am spus, sper să și reușim. Nu ar fi prima oară. A fost făcută la 237.938 în 4/10/2021. Suntem în 2025. Succes! Acum am dat drumul la ulei. O să așteptăm până se scurge tot. Până atunci o să încercăm să schimbăm filtrul care este băgat acolo. Va trebui să demontăm vreo 2 furtune ca să avem acces la el. Cu o cheie specială pentru filtre am desfăcut filtrul. O să-l înlocuim cu cel nou, o să-l ungem un pic pe garnitură. Aceasta este cheia. Așa. După care punem garnitură nouă la bușon, că așa trebuie de fiecare dată. Asta este cea veche, asta este cea nouă. Așteptăm să se scurgă tot uleiul. Încă mai avem așa un firicel. După care punem bușonul, punem capacul, scutul și tot ce avem. După care punem uleiul. Acesta este uleiul pe care ne-l recomandă cei de la Dacia și care funcționează perfect pentru Dacia. Aici avem în continuare kitul de distribuție, doar cureaua, rola și cu șurubul, că pompa a fost schimbată la kilometri care v-am arătat anterior. Și aici am uitat să vă mai menționez, avem filtru de motorină. Frumos, nou-nouț, ca să fie treaba. Toate bune. Uleiul este pus, bușonul e pus, absolut toate sunt puse. Deci am băgat cei 4 litri de ulei. Eu zic că sunt 4 litri și pentru că filtrul fiind gol, vreo 100 de mililitri sunt la interior. Deci, vreau să vă spun ceva despre această mașină. Acesta este un Logan de 2014 1.5 DCI Euro 5. Nu știu, a 3-a sau a 4-a generație de motor cu pompă de motorină în rezervor. Deci practic lipsește pompa manuală de amorsat motorina, că o să avem o problemă și la schimbarea filtrului de ulei, dar la modelul ăsta nu este nicio problemă, deoarece pui contactul de 2 ori și se încarcă singur. Mașina asta are 320 și ceva de mii de kilometri. Nu are absolut nicio problemă. Singura problemă la ea, după cum se vede și aici, este acest furtun de la intercooler, care garnitura este ruptă. Furtunul ăsta costă undeva la vreo 600 de lei, 700 de lei. Eu am decis să nu-l schimb, că pentru un furtun de 700 de lei merge o sârmă. Dar doar aici, la altceva nu. Nu au fost umblate la injectoare, la absolut nimic. Doar distribuția la momentul ei, uleiuri, antigel, baterie și atât. În rest funcționează. Nici măcar ambreiajul n-a fost schimbat la 320.000. Eu zic că e o mașină eficientă, să ne facem treaba cu ea. Și atât. O să o pornesc acum ca să verificăm nivelul de ulei. O să resetăm bordul, serviciul și revin. După cum am spus, uitați kilometrii. Eu zic că e o mașină foarte bună atâta timp cât nu s-a umblat la ea și am avut-o de nou. Acum să încercăm să resetăm serviciul.
Să ajungem la el. Se ține apăsat, continuu, cu pedală, cu contact și s-au dat la 0. Aici s-a dat martorul că s-a dat la 0. Închidem, pornim, 20 de perfect. Revenim cu cealaltă parte, cu schimbarea filtrului de motorină. O să vă arăt și acolo cum se face. Sper să fie ok și să vă fie de folos.